foie verde de mojo. O avut mai ca un fecior. Hai, șoșerut ca să-l însoari, șoșerut ca să-l însoari. Cu Ileana, fată mare, cu Ileana, fată mare. Maicuța și-i zișea: dragul mami fecioraș, măicuța ta răsura, of, nevastă-i că ți-ar lua, mă tem când te însura, că tu de mamă ai uitat. E, da, fișorul și zișea: of, măicuță, n-o-i uita. Nu mă lasă inima, o făcut cum a știut, feciorașul a surat, nevăstui că i-a luat. Dar așa s-a întâmplat, că el de mamă a uitat, și într-o zi o cuvântat: du-te, mamă, de la mine, că-mi rușine cu tine. Corvenii neamuri bogate, cu straie bune bracate. Vai, săraca măicuța, pe fecior la scul, și din gura și zișea: dragul mami Ionică, dă-mă în casa cea mai mică. Of, și zi străinică, și zici că străinică. Eu casa ți-o-i mătura, pleidele ți-o-i spala, păfchelașul ți-o-i legăna, numai nu mă alunga. Da, fișorul și zișea la maică s-a se rostea: maică-sa se rostea și din gura și zișea: blidile nu le spala, copchilul nu le găna, și nici câlțul nu străca. Numai du-te de la mine, când e rușine cu tine. S-a pornit mai capi s-a întâlnit cu fitancali. Ah, bună cale, măiculiță, înțămâs cu ficuliță. Ah,
și-am auzit, măiculiță, fratele te-au alungat. Ei, și-a început maica a plânge și din gura așa zice: arde casa-n foc și pare cum ne-o ars el inimioara. Oh, el e vorba n-o sfârșit, le-o ajuns la chișoare chicat, mâna mamei-o sărutat și din gură-o cuvântat: haide, măiculița, acasă, n-o ascasă până rădăcină din trei flori. Luați seama, măi, feciori, și vedeți când vă însurați, de părinți să nu uitați, că binecuvântarea părinților întărește casa fiilor. Dar blăstămul părinților de-a-i avea castel din piatră ți-l distruge din creștet și până în talpă.